Uite, test drive la uși. Boss, deci se simte genial, ești nebun? Salutare și bine ați venit! Azi veți vedea adevărata mașină luată de la o bătrânică din Germania, exact cea de la care a plecat mitul. Dar până să băgăm mașina, voiam să vă anunțăm că cei de la OMV au o campanie foarte mișto în desfășurare, în care compensează cu 20% din amprenta de carbon pentru emisiile provocate de Max Motion. Practic, clientul nu plătește absolut nimic, deci noi, cei care alimentăm, nu plătim absolut nimic, dar ei, prin alimentările cu Max Motion 100 Plus sau diesel, compensează 20% din CO2-ul emis. Și mai o chestie mega tare, noi, cei care avem aplicația instalată, putem să donăm 300 de puncte în aplicația OMV My Station către o asociație de plantări copaci. OMV-ul pune și el încă 300 de puncte și împreună plantăm un copac. Și o să facem chestia asta chiar acum. Avem aplicația, da? 300 de puncte egal un copac. Dăm un click aici și putem pune minim 10 puncte. Add to basket. Go to basket. Și alegem 3... Oulu, o să stăm ceva. Bum. Checkout. Tocmai am plantat un copac. Îl vedem după ce crește, da. Bine, jumate noi, jumate ei. Deci e atât de simplu să plantezi un copac. Acum eu zic să băgăm mașina cel mai bine și la final avem un mic concurs. Un garaj 100%, ești nebun? Mie să spuneți când am via bătrânică, asta nu știu ce mai tare de bine. Deci, așa ceva eu n-am mai văzut până acum. Și așa ceva clar n-am mai văzut până acum. Da. O știi pe aia cu bătrânica din Germania? Bă, Dar nu e glumă. avea atelier de detailing bătrânica? Asta... Da, nu? Dar nu e glumă. A trecut pe modern. Și adineauri când a lăsat băiatul mașina, eu l-am întrebat primul lucru: unde a vopsit tu? Acum. Unde a fost? Și a zis, nu, vopsea originală. Ce ani e mașina asta? Dacă e 2000, Maxim 2000. Maxim, da. Dar nu e. Și mi-a zis doar că era mătuită. Deci, după mine, E dat un poliș. după mine asta este definiția nu la... are cum, e nou. Asta, da, bine. Nu, asta e posibil să-l fi schimbat, mă gândesc. Că Dar ăla nu e nou. Și în celelalte două de acolo. Ăsta pare să fie nou, dar nu e. Nu e, uite-te că e îngălbenit un pic. Da, uite cum se vede aici, coduri, tot ce trebuie pe ăsta. Pe unul, în mod normal, Deci pentru mine asta este definiția la fără cuvinte. Uite și La pe mașina acolo, mea și nu. curată și... Boss, este curată și pe longeron. Se vede culoarea. Da, știu. Are un pic de praf aici. Test drive la uși. Boss, deci se simte genial, ești nebun? Nu-i bătrânica la... Oh! E cu treabă. A dat cu virgulă, cu punct și virgulă. Asta zici că e nou, n-are cum ăsta, trebuie să fie nou. Vino mai bine un pic cu partea asta. Ce mi-a găsit? Nu, uite-te un pic așa. Dar uite miros. Vestele cum stau și uite cum arată bancheta. Filmează mirosul de înăuntru. Da, și aici? Măcar să-l țin minte. Bancheta zici că n-a fost folosită. Uite trimuri aici, zici că le-a polișat. Trebuie să le fi polișat, n-are cum. N-are nicio scrietură aici, e nou. Dragoș, unde-i Dragoș? S-a dus după talon. A plecat Dragoș? Ce e asta, mă, aici, că nu înțeleg.
Cât are? Și 240.000, uitați-vă la asta. Cum mă 200? N-are mă 200. 240.000. N-are o să-i fi făcut în garaj, ești nebun? Păi și n-a stat nimeni în spate, că n-are nicio... Bă, n-a stat nimeni. A, uite, are aici o zgârietură mică. N-a stat nimeni în toată mașina, Rareș. Deci cum sunt astea, n-ai cum. Nu e Caterica? De la o bătrânică la altă? Bă, tot, sincer, tot cum se ține telecomanda, faci treabă, știi? Eu am o întrebare. Are preșuri de mochetă de desubt. Și l-a pus și pe ăsta deasupra, probabil care să... Da. Bose. Aici are mici zgârieturi, dar mici. Butoanele sunt intacte. Un pic aici pleca materialul. Volanul arată într-un mare fel, original. Trimurile, iarăși, la interior. Butoane. Ceasuri. Ceasurile țiplă. Șterge-te bine pe mâincă. Uite-te singur la niște detalii. Ce mă avionul ăsta? Hai. Doar deschide ușile. Ce ăsta? Hai să ce avem. Ok. 1919. Clasic. Și ăsta ATJ. Zi, Alin, zi. Ce să vă plângi lângă ea? Zi cod motor. Nu știu ce cod motor e. E vechi. Stai că nici n-are timp acum de cod motor. Cum e toată mașina, nu cred că scrie. Cred că... Ce să zic? Felicitări proprietarului. Sau până la felicitări mai ai de văzut niște detalii. Felicitări proprietarului care ia și... Doar cât am văzut. De ușa din spate. Haideți pe mine să mă fac o... Începeți cu asta, în dreapta. Ușor așa, că... De miros. Vezi cum era să nu... Uite-te la mână. Zi-mi câte zgârieturi are. 0 zgârieturi. Cum a reușit? Nu a avut pasageri. Sau șofer, sau... Mai sincer, nu știu dacă am văzut vreo mașină în starea asta, sincer. Și reține, culoarea Vauxhall originală. Nu cred că am mai văzut Audi A4 cu culoarea asta. Eu nu știu câte mașini am văzut culoarea asta. Eu nu știu când nu e vorba de culoare, când e vorba de starea mașinii. Deja restul probleme tehnice, chestii, alea se fac toate. Probleme tehnice, nu știu de unde ai bănuit tu care. Da, nu, zic așa, orice ar fi, dai seama că restul se fac toate, dar la cum e mașina... Da, e doar puțin. Corica bine. I-a luat cheia din mână lui ăsta mic, mă. O să fiu sincer, nu știu ce caută mașina asta. Ce să caute la service? La muzeu, înțeleg, la... Chiar că asta merge la muzeu. E tot original pe ea. Bă, faptul că asta e Vauxhall originală pentru mine... Aici are 26 de kg. De câtă putere are. S-a lăsat ca broscuța. Oh, frumos. Asta a avut dite. Să vedem ce e sub. Bă, arată prea bine. Are niște brațe schimbate, cred. Văzete e un pic ruginită, dar nu e rău. Pentru că avem șuruburile, pe aici sus n-am necesitat, dacă avem șuruburile băgate de sus și se prind în flanșă, jos. Și atunci dacă îi dau jos unde e șurubul, când o să iasă, o să-l ajute de gripantul. Aici sunt fitite.
Nu desfaci cu totul? Bă, dar nu ies dopurile astea de aici nici. Mașina e gândită să nu mai desfaci planșa aia cu totul, cu tot cu brațe, cu tot cu așa, desfaci. Planșa are două șuruburi sus, două piulițe, le desfaci și scoți doar amortizorul dintre brațe. Fără să mai desfaci brațele cu tot, cu fuzetă, cu ce trebuie. El zice de dopurile ăsta și mai încă unul. Să vedem și unde s-a exfoliat deja vopseaua alta. Adică ăsta am încercat să scoat. Da. Și aia sunt dopuri de vizitare. Da. Nu știu dacă a mai fost înlocuit amortizorul, dar nu par. Sau nu par cel puțin pe la dopurile alea, poate s-a dat fuzeta cu tot. Bă, un punct, Are scos. scot și e tot. Are un mic. Nu mai îmi place. Ce-ai făcut, bobiți? Dar pe sus nu se vede. Bine. Ok. Și în spate un pic, cu toate că... Nu pare curăță. Nu pare chiar așa. Să fi Bine, spălat probabil o ceva să la vede. motor și a curs. Nu știu, dar probabil o să le dăm jos acum. Da, are toate clixurile, are toate astea. Cu aici. Sunteți recondiționați. Și vopsiți. Vopsiți. Aici e dat cu ceva de rugină. Vezi? Da. Fix la teroson să fie? Așa. Dar e dat cu ceva. Turba a fost schimbată la un moment dat. Zici. Are Volkswagen Audi pe aia. M-ar fi ajutat un pic dacă se mișca mocheta un pic mai mult. Dar e chiar. Zi mersi că se mișcă un pic aici, adică... Aha! Ok. Bogi. Nu, cred că tot ansamblu e original, sincer. La cum arată restul componentelor, nu. De ce să am dogui? Tot cred că o să încerc cum ai zis inițial, cu docurile alea. Fiind bucșele în stare bună, văd că țin puntele. Da. Bă, sunt bine bucile. Dacă forțau sau ceva în furtunuri, îl punem pe cel de acolo sau îl punem în cap. Dar e ok. Cred că platforma asta, dar cu 4, cu torsem, cred că e interesant. Aha. Stâng drept și clema aceasta trebuie rotită ca să cadă în fiecare pin, să cadă în dreptul găurii ca să iasă. Și al doilea. Aceeași poveste. OM, Audi, Bogi. Corupte seculare au ieșit. Și avem aici gurile de acces. Una și a doua aici. Ce este? Mai cred că la pompe Giuse, la 1.9, având pompa de vacuum aici în spate, îți traversează pe aici. Ai o conductă de aici din pompă către ăsta și o conductă care traversează până aici, nu e direct aici. Da, și un doc. Da, în funcție de cum e folosit. Păi și ăsta nu e PD-ul? Nu. Nu? Este cu injecție mecanică. Cu injectori mecanici. Pompă rotativ. Vertailer pump. DP. Oliu. Hai să vedem ce odoare. Da. Afară vopsigardul, Nu e chiar așa. motorie leopardul. Bă, eu zic că nu s-au știut de probleme. Păi începem de sus cu garnitură
garnitură capacul butări. Aia e normală. Aici trebuie verificat. Dacă pierde de la bușon. Nu-mi pare în regulă. Etanșare baie. Etanșare baie și simmering. O flotă are ăsta. Da, Văd ceva să acolo, ăla are. Dar nu cred că s-au văzut garnitura de pe bloc și simmering Vibrochen care e în spate, trebuie dat cutia jos pentru aici. Da, bine, mai întâi ar trebui schimbată garnitura de sus, spălat și văzut. Da, și văzut pe unde ca să nu Bine, acum să fiu sincer, rău nu i-ai face la cum arată mașina să-i schimb garniturile pe unde curge în general. Da, toate. Cutia e uscată. Ok. Atingem brațul de aici. Ai văzut? Și se poate. Ia uite, ce frumos ești. Fără să dăm brațele, fără să facem restul ansamblu. Asta cum e? Și același brand. Boge Audi. Deci, totul e. Cât de tare e asta. Pe o mașină atât de veche, să găsești piese originale. Și atinge și aici. Ce ai făcut, mă? Și asta e original? Acolo, totul. Ah, și bă, da, arată-mă la șurubul. Ok. Și am ieșit și falda așa. Aceeași poveste. Tot în regulă. În stare bunicică. O e. Am hotărât împreună cu clientul să montăm la jumătate, adică la 65 mm de aici până aici. Așa o să le montăm pe toate, lăsăm mașina jos, vedem ce gardă la solare, îi dăm o poză clientului, nu știu dacă e mulțumit sau nu și vedem dacă rămâne așa sau dacă mai coborâm sau ridică mașina. Și se poate coborî fără să mai dai jos suspensia? Sper. La cererea clientului. O să înlocuim și șuruburile problematice. Stai să dau și elevatorul jos. Și știi ce aș vrea eu să fac? Să iau unul din acestea. Să-l dau cu vaselină, să-l bag din partea asta, să-l bag pe la bun din partea asta. Deci ăsta nu o să fie șurubul final. Ăsta-l băgăm doar ca să scoatem cel vechi. Și acum o să pun vaselină și o să bag pe cel nou din partea cealaltă să rămână cu vaselină. Se mișcă. Se mișcă mult mai ușor decât pe partea cealaltă. Hai! Bă, spatele mi se pare că arată perfect. Sau coborâtă de față. Fața arată, parcă fața e mai corectă. Da, mai ales că omul vrea să plece cu ea până în Germania pe roți. Adică nu e de loc, de nu știu ce, mai bine o punem să poată să treacă tubul și așa și după aia o mai lasă dacă e nevoie. Am vorbit cu proprietarul și ar vrea să aibă de la butucul jantei, de la mijlocul jantei până în aripă 35 de centimetri. 35,5. Și înainte aveam 32. Deci de aici Lasă-o uita. până aici. Mai? Hai. Ok. S-a mai ridicat un pic parcă. Nu? Hai să vedem. Cât aveai aici înainte? 33. 33 aveai aici, 32 în spate. Și acum hai?
33, 30. Un pic. Cu toate că aici aveam 33 și un pic. Pune roți, verifică de jos roți, strânge, pune roți, slăbește după aia, verifică, s-au încurcat toate alea, nu se știe. Asta este. Gata! Aici e bine. Da? Și aici e bine. Da. Eu personal aș fi lăsat-o un pic mai jos, dar eu și acum îi mai dau o dată roțile jos, să-i strâng reglajele. Și am ajuns pe autostradă? Vrei să spunem pilotul? Are pilot? Exagerat. Bă, în afară de sistemul de sunet, Bose, care așa scrie că e Bose, Așa. nu are alte chestii. Ca și dotări. Ca și dotări de reținut. În 98, 4 geamuri electrice, oglinzi electrice, climatronic și... Da, climatronic. Și dăm pe auto, 19, nu, vrem să fie 23. Mie mi se pare o dotare importantă, nu știu, pentru anii ăștia. Da. Adică am văzut o grămadă de Golf-uri 4. Și fii atent că îi merge tot. Da, și sunt. Are pixel morți. Exact. Bine, asta să-l închide cu copyright chestii. Da. Are pixel morți nici aici. Da, LED-urile arată ok. Ecran, e tot în regulă. Mahon arată impecabil. Da, bine, cred că e polișat. Pare nou, da. Trim. Dar nu e crăpat, nu e spart, nu e... Da, nu e crăpat. De polișat mai polișez, dar crăpăturile nu știu cum le faci. Exact. Yes. Pare. Ea este destul de scurtă. Da? Ești, are 5 trepte, Da. fiind 98, da. Și la 2000 câte ture ai? 2300, 110. Ok. Da, pare ok suspensia. Mă așteptam să fie puțin mai rigidă, dar e ok. Bine, mai zdrâncăne ceva în Mașina spate stă că bine, încă nu sunt prinse toate. N-am pus încă toate plasticele după ce ne S-a întoarcem făcut de la târziu, tură. Da. Ia zi, Aline. Avem un Așa de înainte de încheiere, știi ce zic? Audi A4 B5 1.9 TDI AFN, cod motor 110 cai 81 de kW, din 98 cu, cred eu, undeva la 98% elemente originale pe mașină, inclusiv parbriz, grile, radiatoare, brațe, amortizoarele le-am dat jos, dar toate piesele sunt originale pe mașină. E ceva, nu știu, e prima mașină pe care o văd în starea asta, la vârsta asta și la kilometri pe care are, 240.000. Este prima generație de Audi A4, practic, înainte se numea Audi 80 și era o generație, era Audi A4, Audi 80, Audi A6, Audi 100 și după, din 97, sper să nu mă înșel, au trecut la Audi A4, A4 B5 și după au continuat cu seria B până în prezent, cred că au ajuns la B9 la Audi. E o mașină ok, au ținut aceeași platformă, sper să nu mă înșel și aici, MLB, care presupune motor poziționat longitudinal și tracțiune față sau tracțiune quattro. Modelele quattro aveau torse în prima sau a doua generație pe spate, ceea ce a fost adică oamenii l-au îndrăgit pentru că era foarte robust și a ajutat de multe ori pe situații cu aderență scăzută, zăpadă, mâzgă, chestii, adică mașina chiar ajuta proprietarii la partea asta de aderență. A avut V6, cred că variantele de S și RS, benzină. V6 sau VR? V6. V6 normal. Și un 2.5 diesel V6. KV-uri și în 4 cilindri, cred că au avut 1.9 și 1.8. 20 de valve, 1.8 aspirat, 1.6 aspirat. Și cam astea sunt.
motorizările. Cutii cred că au fost atât manuale cât și automate, cu tracțiune față, quattro și așa mai departe. Și pe partea de interior nu știu nimic legat de dotări sau ceva. N-am nici încă idee care a fost, cum au fost echipările, ce a presupus, chiar n-am nici încă idee, dar se simte ok, mașina e foarte bine antifonată pentru vârsta ei, chedele sunt o stare foarte bună, se ține ok pe drum, bine, acum are suspensie sport și ar fi culmea să nu se țină ok, dar cred că se ținea bine și cu suspensia veche datorită multilinkului pe față. Pe spate avem o punte simplă, dar nu e ceva rău neapărat, adică nu se simte ciudat sau fiind destul de greuță totuși mașina. Cred că pe o mașină ușoară încurcă puțin puntea simplă pe spate. În rest, asta e mașina. Avem ceas în bord, cum aveau mașinile vechi, turometru, kilometraj, cam atât. Și am terminat. Am intrat în București. Acum înapoi să stingem luminile de zbor. Gata. Din câte vedeți, mașina de la o bătrânică există și este acesta 4 verde. Pentru final avem o întrebare pentru voi. Am vrea să ne scrieți jos în comentarii ce mașină aveți și ce vă place cel mai mult la mașina voastră. Cel mai mișto și mai elaborat comentariu o să primească din partea celor de la OMV vouchere de combustibil în valoare de 300 de RON. Scrieți jos în comentarii și nu uitați să plantați și voi cât un copac. Pa, pa!